Tu ai fi știut să răspunzi la grila cu numărul 43. Această grilă s-a dat la examenul de admitere în școlile postliceale ale MEI din sesiunea martie-iunie 2025 și prevede că polițistul este îndreptățit să pătrundă în orice mod, într-o locuință sau într-un spațiu delimitat ce aparține ori este folosit de o persoană fizică sau juridică fără consimțământul acesteia sau al reprezentantului legal pentru. Și avem 4 variante de răspuns. Din acestea 4, doar una este corectă. A. Prevede că a preveni răspândirea unei epidemii dacă există indicii că în acel spațiu este o persoană decedată. B. Executarea unui mandat de aducere. C. Identificarea și ridicarea unor arme, obiecte sau substanțe periculoase. D. A preveni răspândirea unei epidemii dacă există indicii că în acel spațiu se află o persoană infectată cu o boală contagioasă gravă. Pe care variantă ai alege-o? În această carte avem și răspunsurile explicate. Pentru grila numărul 43, varianta de răspuns corectă este A. Conform articolul 5.2 alineatul 2 litera B din legea numărul 218/2002. Celelalte răspunsuri greșite: B, C și D.